Salutare și mi-am zis la un episod, astăzi ne jucăm cu Cezar, aici împreună cu el, o să dăm câteva meciuri și da. No, hai să încep. Ia-ți bravo. Hai să începem. Rupem. Și zici tu ceva. Salut, să-i dați și lui, să-i dați acolo să facă și el 1000 de like-uri dacă... Hai să facem și să vă abonați la el. Dacă o să facem 5 abonați, o să vă arăt cum să... Ce vreau să vă arăt eu? Cum să descărcați cel mai rar joc cu hack, dacă vreți. Scrieți în comentarii. Da, scrieți în comentarii și eu o să vă arăt. Și ăla e pe Jackie. Da, trebuie să împice și mie Jackie. Mai am nevoie de 2 brawleri și am 2 brawleri. Bun, nu, bun. Să dăm câteva meciuri. Și să vă abonați și la mine, mă găsiți acolo, Cezar și jocul. Da. Litere mari. Litere mari. Și să-mi dați un like. Să-mi follow. Adică nu-i follow. Și drip. Aoleu, nu mai am. Mamă, ce mă salvă. Ok. Fugi. Bravo. Acum încearcă să stai viu. Hai că vin și eu, haide-le! Fugi. Fugi tu. Trei bine. Vedeți, am 12. Acum schimbați tu brawler. Am 12.000 trofee. Acum schimbați tu brawler. Aseară am făcut 12.000, vedeți că am 12.700 trofee. Nu ți-a picat nimic? Bă, da, trebuie să-mi pice Jackie. Aș vă arăt și asta. Da, super rară. Pentru că Jackie... aici, super rar, brawler 1,2677. Da, bun. Hai să-mi iau alt brawler. Eu o să joc cu Mr. P. Eu o să joc cu Ems. Cred că o să joc cu Edith. Lepe. Sper să mă văd. Nu mai știu să vorbesc. Sper să vă placă acest episod. Dacă o să vă placă, o să continuăm seria cu Cezar XX jocuri. Și fraților, nouă ne place, nouă ne-a plăcut seria asta. Ieri update-ul nou care ne-a picat Update-ul a lansat un Megabox Free pe shop și mie mi-a picat Mr. P. Și mie tot la fel. El are 4.000 de trofei și eu am 12.000 și aproape 5.000 de trofei. Hai pe el să-l batem. Hai pe Bea. Bea suc. Jackie. Mamă, sunt înconjurat. Sau ba nu. Nu-mi place mapa asta. Chiar nu-mi place. La bine jucă la gender. Nu te duci acolo, nu. Stai aici. Bun. O să stăm și noi ca toți negoși la pândă, pentru că rare ori
găsești spălari și... Uite pe Jesse. Jesse, ce faci? După aia să mete spate. O să facem 3 meciuri și după o să încheiem. Acum... Eu nu am absolut o șansă, am văzut. Amândoi de 15 avea, n-alea. Acum să facem un meci de gen greu cu struț, o să ți le pe spate și o iau pe map. Poate îmi pică ceva pe video, ar fi fain. Da, să-i pice lui ceva pe video. Vedeți, am skin-ul pe Spike, Robo Spike, Noi pe Sandy. pe Sandy. Da, bun, hai să dăm meci. La 2. Lasă-mă că e bine. Asta este ultimul meci. Și o să-mi Să-mi spuneți dacă mai continuăm cu seria de Brawl Stars, să facem altă serie. Puteți să facem și live-uri de pe TikTok dacă vreți. Da. Amândoi. Adică amândoi. El o să fie în ghilimele, o să fie un partener așa de vloguri. Și dacă vrea, o să facă și Dacă vreți o să vă las, cu mine. o să vă las la încheierea videoclipului TikTok-ul meu și să dați acolo un follow, să fac și o teste de follow-uri, ar fi fain. Și dacă vreți să... Și TikTok-ul al lui Cezar X6 jocuri. El are 158 de follow-uri, eu am 257. Și da. Mamă, nu te apropia, nu. Nu știu. Asta e, nu mă enervez, n-am de ce. Pentru că, da. O să le facem înapoi. O să luăm. Ați văzut cum arată Daryl? Da. Să-i dau? Ce zice? Să-i dau? Eu îi dau. Să-l fac de 7. Și mai s-a rămas 328 de Gadget. I s-a deblocat un gadget la Daryl. Bun. Și la Frank am un gadget. O să le iau pe Crow. Le-au pe Crow. Sau pe Leon. Pe Leon Ia-ți-l pe Leon. îl iau pe... Și fraților, hai să mai jucăm un meci de genere acum. Vreți? Nu este genul. Beau am de 2 pentru că... Hai, Piper, că o știu să zic. Hai, păi. Hai să dăm Încă un meci. un Brawl Ball. Da. Și mai facem încă un meci. Și fii atent, eu mi le-au pe Mortis Așa. și tu ia-ți-l pe... Dacă nu știu. Lasă-l pe Mr. P. Dacă mai avem un echipier bun. Pe Max, mi iau pe Max. Nu, mă! Lasă. Atunci lasă-ți Max. Dacă avem un Mr. Rico, avem un Rico, e bine. S-a băgat un skin pe el cu 500 de PowerPoint-uri. Și ai luat? Nu, pentru că nu am 500 de PowerPoint. Da. Acest Rico văd că face și treabă. Uitați skin-ul pe uns care v-a spus. El costă doar 300 de PowerPoint-uri, eu zic că se merită să luați skin-ul. Pentru că e bani. Da. Eu... Pase. Eu zic că s-ar merita să luați skin-ul. Eu chiar vreau să-l iau. Eu o să-mi iau pe contul meu, că n-am un cont care este al meu, care se cheamă Leon Kiss. Are și Mr. P. Da. Bun, acum trebuie să fac și eu. Ai. Nu o să-i jur. Nu o să-l jurăm. Pentru că n-are. Pentru că dacă o să-mi iau rec,
Eu nu o să jur pentru că n-am de ce. Și nu vreau să-mi iau din sport sau ceva de genul. Bravo, Rico! Bine, bă, băiatul! Pase, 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 Rico! Hai să apărăm noi. Pase, Rico! Pase, Rico! Rico, ești prost. Măcar a spart baza. Pase, Rico! Pase, pase, pase! Pase, mă! Dar de ce revin înapoi la ea? Pase, pase. Sau pase, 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 pase. Pase. Dar putea să dau. Eu nu vreau. Bă, am făcut chestul. Hai să dăm, să mai dăm un meci, să fac fere și după o să chem. Eu o să-mi iau pe... Eu o să-mi iau pe chem. Și o să deschid chestul după ce o să facem meciul acesta. Da. Și poate pică Brawler. Poate pică Brawlerul acesta, nu? Doamne ajută. Ar fi fain. Doamne ajută. Hai mă. Deli. Da, să vedem. Hai să vedem. Sper să mi se aude vocea. Adică, chiar sper, adică în videoclipul anterior am uitat să dau jocul încet și nu mi s-a auzit jocul mai tare decât vocea mea. Asta e, am uitat să dau mai încet. Ia-o-te, hoțu! Nu te duce! Fugi cu puterea! Fugi! Ăla e! Fugi acolo! Fugi, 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 fugi! Aoleu, are puterea! O murim. O murim! Pardon. Bun. Așa. O să ne recuperăm trofeele imediat. Uite pe Daryl. Daryl, jocaci. Bine, tu? Hai la ușa, mă. Aoleu. Hai la așa. Bă, la armă. Fugi că mor. Am murit. Da, mă, te duce pe ei. Bine. Încerc să rămân calm, dar nu pot, deci chiar nu pot. În episodul, în următorul episod o să facem un meci de stand-off. Da, amândoi. 1v1 sau public. Adică, da. Eu într-o echipă, el în altă echipă. Da. Dar spuse să nu mai te duci așa pe ei. What the fuck? Taci că-l fac, taci că-l fac. Nu. Nu să da minus. 0. Păi, hai să deschidem chestul și cam asta a fost episodul. Deschidem chestul. Vedem ce pică. N-a picat nimic. No, bun. Eu am fost Virus Master și Cezar XX Jocuri. Ne revedem data viitoare.